Castelul Peleș a fost primul castel din Europa iluminat cu energie electrică. Să-l primim cu aplauze fulgerătoare pe cel care e la fel de sclipitor ca becul lui Edison. Generatorul de veselie, Cabral! Bună ziua și bine v-am găsit la Peleș, la Ce spun românii! Frumos aici la Sinaia, aer curat, dar vreau să vă duc la Sinaia undeva lângă Mexic. Căutați-l, vă rog frumos, pe net, pe artistul britanic Richard Soa, care locuiește cu soția, cu câinele, are și un canar, pe o insulă artificială cu diametru de 25 de metri. Asta e tot. Făcută din aproximativ 100.000 de sticle de plastic. Acolo locuiesc dânsii, undeva lângă o insulă a Mexicului, au insula lor privată. Dacă te duci pe Valea Ultului, sunt mai multe insule, dar sunt private, dar nu sunt organizate. Dar vă rog frumos să vedeți cum s-au organizat oamenii, că e lumea plină de nebuni, dar unii sunt și frumoși. Acestea fiind spuse, vă mulțumesc pentru aplauze, sunteți extrem de amabili. Continuăm turul Peleșului cu familia Nițescu. În aplauzele voastre, familia Nițescu. Familia Nițescu din Ploiești, condusă de Cosmina. Bună, Cosmina! Bună! Cosmina. Da. Este un consultant financiar dependent de adrenalină în general și de parapantism în special. Nu suportă gătitul, grădinăritul și mâncarea de spanac. Are o slăbiciune pentru prăjituri, pentru pantofi... Categoric. ...și pentru vacanțele în Zanzibar. Suntem bine? Perfect. Cu cine ai venit, Cosmina? Astăzi am venit cu verișoara mea, Ioana. Bună, verișoara. Bună. Ioana! Cu scumpa mea, mamă Pia. Bună, mamă Pia. Cu vărul meu, Mihai. Salutare, vărul Mihai. Pare bine. Și cu iubitul meu, sos Cristi. Salutare. Salut, salut. Dar de ce l-ai pus așa departe? M-am gândit că trebuie să fim poliopuși, pentru că poliopuși se atrag. Alte întrebări? Ai văzut? Ioana este consilier școlar Adora Natura și cărțile lui Alfred Adler. Nu ar da pe nimic în lume plimbările cu cățelușul ei, dar se eschivează de la spălatul geamurilor. Este înspăimântată de cutremure și de dulapul de haine dezordonate. Corect. Da, am înțeles. Și voi ne-au mușcat la un moment dat un maiot de aici în gât. E foarte periculos. E foarte periculos, da. Pia este bunică și operator de calculator. Este comunicativă, altruistă, parolistă și dependentă de concedii, filme și dulciuri. O irită curele de slăbire, pantofii cu toc, dar și trezitul de dimineață. Mamă, dacă se trezește dimineață cu pantofi cu toc, e nenorocire. Mihai este antreprenor și un împătimit al călătoriilor cu rulota. Grataragiu și meșter bun la toate în gospodărie. Mihai strâmbă din azi doar când trebuie să-și plimbe cățelul prin ploaie sau când este trimis la cumpărături. Exact. Asta e nenorocire. Nenorocire mare. Am înțeles. Nu o să-l vedem niciodată cu maiou pe sub cămaș. Da. Păcat, e o apariție foarte frumoasă. Cristi este și el antreprenor, mă rog, este un antreprenor ușor trist, dacă îl vedeți, n-a zâmbit de... Acum zâmbește, hai că zâmbește, s-a reparat. Iar cred că e departe de tine și de-aia suferă și de-aia n-a zâmbit până acum. Iar printre pasiunile sale se numără pescuitul și grădinăritul. Nu l-ar deranja dacă ar rămâne blocat pe o insulă exotică cu familia, a specificat cu familia ca să nu fie ucis acasă, sau dacă ar câștiga $1,000,000. Fuge de treburile casnice, dar de fiecare dată este prins și târât înapoi cu sila. Așa e. Bine ați venit! Bine v-am găsit! Să ne distrăm cu toții astăzi. Da, da. Da. Trebuie. Baftă. Să fie. Baftă. Mulțumim. Baftă. Mulțumim. Baftă. Frumos. Baftă. Mulțumim. De cealaltă parte, familia Amărioare! Din Suceava sunt ei conduși de Ciprian. Salut, Ciprian! Salut, Carmen. Ciprian, cu cine ai venit astăzi? Spune-mi, te rog. Astăzi seara am venit cu frumoasa mea soție, Nana. Dar de ce ai zâmbit așa? Ați văzut cum a zâmbit? Pe genul nu m-a prins de pregătit. Am început să mă zâmbesc. Știa. Bună, Nana, să rămână. Bună. Verișorul meu, Cristi. Salutare. El nu mai e drăguț, nu mai e frumos, nu mai e, n-ai ce să zâmbi. Frumușel. Frumușel. Salut, Cristi. Bună. Scumpa mea verișoară, Violeta. Bună, Violeta. Bună seara. Și iubitul meu nepot, Edi. Salutare, Edi. Toată lumea bine, da? Da. Baftă. Baftă. Giochiamo?
Sì, per sempre. Să vedem câte variante avem. 7 sunt. Am întrebat 100 de români, în afară de cuțit, cu ce mai e dotat un briceag elvețian? Furculiță. Furculiță. Avem furculiță. Lingură. Lingură. Avem... Cum ar zice elvețianul? Furculis e linguris. Ciprian? Jucăm. Hai să jucăm. Mulțumesc, Cosmina. În afară de cuțit, cu ce mai e dotat un briceag elvețian? Desfăcător de bere. Desfăcător de... Doamne, ce bucurie, auzi. Avem... Cristi, în afară de cuțit, cu ce mai e dotat un briceag elvețian? Tirbușon. Tir... Avem... Vio, în afară de cuțit, cu ce mai e dotat un briceag elvețian? Forfecuță. Forfecuță. Foarte bine, Vio, bravo. Edi, în afară de cuțit, cu ce mai e dotat un briceag elvețian? Pahare. Ce vorbești de... A rămas în urmă. A rămas, nu știu. Nu e acolo. Ciprian, în afară de cuțit, cu ce mai e dotat un briceag elvețian? Ac de la dispart la plută. Ce? De băgat plută în sticlă. Ac de băgat plută în sticlă. O... Ca o sulă. Ca o... Ok. Aveți dreptul să vă sfătuiți. Deci e un tirbușon drept, cum ar fi. Da. Nu. Nana, în afară de cuțit, cu ce mai e dotat un briceag elvețian? Ungheră. Ungheră? Nu ați văzut elvețienii ce unghii tăiate au, cum au și cuticulele aranjate, tot? Ce vorbești? De la bricege? Nu e acolo. Vă ascult. Șurubelniță. Am înțeles. Șurubelniță. Am înțeles. Șurubelniță. Am înțeles. Șurubelniță. Am înțeles. Două variante, 5 și 7. În afară de cuțit, cu ce mai e dotat un briceag elvețian? Șurubelniță. Șurubelniță. Da sau ba? Da. Câștigă această rundă familia Nițescu. Ce mai avem acolo? Pilă de unghii, domn. Ce anume? Penseta. Scobitoare. Scobitoare. Dacă e... Stop! Stați un pic, avem un specialist. Spune, te rog, Silviu. Dacă e adevărat, original, da, la 100%. Partea italiană are mașină de punct 4. Mașină de ce? Mașină de ce? Că dacă e de la original, de la mama lui... Pe partea italiană a briceagului elvețian are mașină de făcut paste. Ofițar nebunul de râs. Pilă, mă! Pilă! Ce mașină de făcut paste? Runda A. Două. Puncte. Simte. Cu. Ioana și Nana. Hai! Să vedem câte variante. 8 sunt. Am rugat 100 de români. Numește o rasă de câini mici și zgomotoși. Yorkshire Terrier. Ok. Uite-l acolo, bravo. Chihuahua. Uite-l acolo. Jucăm, pasăm? Pasăm. Pasăm. Hai să jucăm. Numește o rasă de câini mici și zgomotoși. Caniș. Caniș. Bun. Mihai,
Numește o rasă de câini mici și zgomotoși. Shih Tzu. Da. Nu e acolo. Tu nu zici rău, dar nu e acolo. Cristi, numește o rasă de câini mici și zgomotoși. Bull Terrier. Nu e acolo. Aveți dreptul să vă sfătuiți. Cosmina, numește o rasă de câini mici și zgomotoși. Bișon. Trebuie să fie. Uite-l acolo, bravo. Numește o rasă de câini mici și zgomotoși. Pechinezul. Bun. Mic și rău. Hai că nu-i rău. E zgomotos. Da. Bun. Numește o rasă de câini mici și zgomotoși. Terrier. Ia să vedem noi ce avem acolo. Maidanez. Ce are? Maidanez. Ok. Maidanez. Am înțeles? Maidanez. Am înțeles? Maidanez. Ok. Cinciul, șasele și optul. Ciprian, numește o rasă de câini mici și zgomotoși. Șoricar. Avem tecăl acolo? Ce ai spus tu, Edi, scuză-mă? Poftim? Ce ai spus tu? Maidanez. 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 Tu parcă ai zis? La fel. Ce? Maidanez. Mai Maidanez asta. Asta. Tu sigur ai scris, ai zis altceva, parcă. Ce? Ce ai zis? La fel. Ce? Maidanez. La fel. Credeam că era asta la fel, că m-am și speriat. Da? Tu, Nana, tot Maidanez. Și tu ai zis? Șoricar. Șoricar. Foarte aproape. Mi-e și frică să mă întorc. O fi șoricar de la Maidanez. Câștigă această rundă familia Mărioare. Cum se numește Maidanezul? Metis european, parcă. Metis european, parcă așa-i zice. Ce anume? Depinde de stradă, să știi. Știi ce zic? Că sunt unele străzi unde metisul european e până aici și fuge cu tine în dinți și alte locuri în care metisul european e până aici și te runțe aici la călcâiul lui Ahile. Da. Ia zi, Silviu, ce aveți la capătul lui 14? Shiba Inu. M-ați înțeles? V-ați simțit săraci cum am simțit și eu acum? Asta zic. Șarpei. Șarpei, mă. Buldog. Buldog, nu-i mic. Ce zici tu acolo? Asta ce e? Vreo boală japoneză? Ce este? Nu l-a trăit el nativ? Și nici nu miroase? Adică nu miroase urât sau nu poate el să miroase? N-are cum să nu. Nu miroase a căine? A, o fi pisică atunci. Dacă nu latră și nu miroase a căine, e pisică. A zis cineva, da, voi, adineori, da. Da. Depinde de care. Dacă e francez, mă întreabă acum neamțul dacă sfăreie. Sfăreie amândoi, și francezul și englezul, dar au stiluri complet diferite. Adică în timp ce francezul sfăreie și flatulează, englezul sfăreie de zici că și flatulează, dar nu face, dar face, zici că se rupe mobila pe-n casă. Dar și francezul e foarte bine pe sfăreială. Da, am avut în familie doi francezi. Ceva, niște bomboane, dar de speriat. Da. Cel puțin baston, când urca treptele, urca treptele, știi? Pac, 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 și la fiecare trepte scăpa câte puțină presiune. Și pa, pa, se oprea și se uita. Sigur, eu nu vreau să fac glume cu flatulențe la televizor, dar mi-a scăpat, îmi cer scuze. Cum mai scăpau și... Așa, asta a fost runda a doua. Hai să luăm o pauză, să ne liniștim un pic, să aerisim și revenim cu a treia.
Am revenit. Ai risit. Runda a treia. Da. Cu cine? Ia și Cristi. Hai. Să vedem câte variante avem în această rundă de descoperit. Iată, românii au dat 8 răspunsuri favorite. Încercăm să le dibuim. Am întrebat 100 de români. Care este primul lucru pe care îl faci după ce revii din vacanță? Curățenie. Curățenie. Ok. Cumpărături. Jucăm, pasăm? Jucăm. Să jucăm, mulțumesc, Cristi. Care e primul lucru pe care îl faci după ce revii din vacanță? Desfaci bagajele. Ok. Foarte bine. Cristi, care e primul lucru pe care îl faci după ce revii din vacanță? Cosmin, care e primul lucru pe care îl faci după ce revii din vacanță? Merg la birou. Așa. Aveți dreptul să vă sătuiți? Ioana, care e primul lucru pe care îl faci după ce revii din vacanță? Spăl hainele. Mhm. Da. E de muncă acolo. Da. Foarte bine. Care e primul lucru pe care îl faci după ce revii din vacanță? Gătesc. Gătesc. Bun. Mihai, care este primul lucru pe care îl faci după ce revii din vacanță? Îmi spăl mașina. Ok. Fiecare cu are lui. Nu avem varianta asta. Hai să vedem ce spun ai noștri. Vă ascult? Vizitez părinții. Ce anume? Vizitez părinții. Ok. Verific e-mail-urile. Am înțeles. Mă întâlnesc cu prietenii. Am înțeles. Mă odihnesc. Am înțeles. 4 variante, domnule. Care este primul lucru pe care îl faci după ce revii din vacanță? Merg să văd părinții. Mie mi se pare frumos. Câștigă această rundă familia Nițescu. Ce mai avem acolo? Mergem la cumpărături. Ți-au rămas bani, trandafire? Postez fotografii. Bună, Ana. Ia uzi, plântuță. Da, primul lucru, da, corect. Așa e. Vii de la drum, dai și tu mortul jos de pe tine. Mă rog, ce-a mai rămas în ele? Sunt de iarba. Recuperez copilul. Bun. Intrăm în runda a 4-a. Punctele sunt duble. Jucăm cu Vio și cu Mihai. Să vedem câte variante. 6 sunt. Am întrebat 100 de români. De ce se duc oamenii la poștă? Să trimită scrisori. Să trimită scrisori. Bun. Să ridice un colet. Să ridice colete. Bun. Jucăm, pasăm? Jucăm. Hai să jucăm. Da, mulțumesc, Mihai. De ce se duc oamenii la poștă? Să primească o înștiințare. Am înțeles. Nu sună foarte prietenos. Nu. Nu e acolo. Ciprian, de ce se duc oamenii la poștă? Să ia pensie. Bun. Avem. Nana, de ce se duc oamenii la poștă? Să trimită pachete. Să trimită pachete. Aveți dreptul să vă sătuiți?
Cristi, de ce se duc oamenii la poștă? Să achite o factură. Ok. Bravo. Vio, de ce se duc oamenii la poștă? Să cumpere timbre. Na. Incredibil, domnule, ce oameni răi. Dar ce le faci? Le furi dacă nu le cumperi? Ba da, le cumpără, dar atunci când trimite scrisoare. Poftim. Foarte bine, Vio. Evi, de ce se duc oamenii la poștă? Să ridice permisul, buletinul. Ia să vedem noi ce spuneți voi. Vă ascult. Talonul de mașină vine în poștă. Am înțeles. Să cumpere un plic. Am înțeles. Să plătească impozitul. Am înțeles. Să plătească impozitul. Am înțeles. O singură variantă. Prăpădita, amărâta, jumulita, dar v-ar putea aduce 184 de puncte dacă nu pierdeți conducerea jocului. Pentru moment, Cosmina, de ce se duc oamenii la poștă? Să plătească impozitul. Avem? Nu. Câștigă această rundă familia Mărioare. Ce avem acolo? Să trimită bani extern. Să trimită bani. Să ia alocația. Să trimită bani. Runda A. Punctele sunt Dure. Și jucăm cu Cristi. Hai. Câte variante o are? Sunt 8. Am întrebat 100 de români. Ce ai pe față? Nu. Da. Da. Un cor. Serios? Barbă. Bun. Jucăm, pasăm? Jucăm. Hai să jucăm. Mulțumesc, Cristi. Ce ai pe față? Pistui. Nu sunt acolo. Nana, ce ai pe față? Piele. Piele. Aveți dreptul să vă sfătuiți? Cristi, ce ai pe față? Bronz. Nu? Ce nume? Hai că pare bronz. Un pic bronzat. Nu. Pentru 22 de puncte. Ochelari. Am înțeles. Aluniță. Am înțeles. Fond de ten. Am înțeles. Cremă. Am înțeles. Sunt ceva variante. Cosmina, ce ai pe față? Cremă. I-aș fi zis firmituri. Că tocmai ce-am mâncat ceva și se întâmplă des. Că mai îți rămân urmele infracțiunii. Câștigă această rundă familia Mărioare. Ce avem, doamne, acolo? Sprâncene, ochi, nas. Ochi, nas, sprâncene? Păi farduri. Sunt puse pe față sau sunt parte din față? Eu întreb. Parte din față. Alunițe. Farduri. Aluniță. Avem? Ce ne-ai zis, Mihai? Doi galbeni. Aoleu. Nu, numai dacă a murit cu ochii deschis. Nu, la 100 n-am. Cicatrice.
Mască de protecție. Am uitat de ea. Mască. Da. Mergi și part-time la pompe funebre, că sunt foarte multe... Le știi pe toate, adică nu știu... Ca... Olo, olo, cine m-a pus să întreb? Doamne, nu puteam să tac. Salomona, mersi mult, nu mai mersi, sănătate. Aia care ați rămas sănătate multă să aveți? Doamne, cum am putut să întreb eu așa ceva? Da, dacă apuce. Ce? Ați avut dreptate. Da. Nasul, gură, da. Vânătaie, ce? Piercing, asta lipsea. Hai. Bun, bun rău. N-ai cum așa ceva. Runda A. Șasea. Punctele sunt... Mulțumesc. Să vedem câte variante. Am rămas datoare. Poate? Am rămas datoare. Șapte variante. Am întrebat 100 de români. Ce pot spune atât despre un cozonac, cât și despre un bebeluș? E pufos. E pufos. Bun. E pufos, avem pufos. Okay. Jucăm, pasăm? Jucăm. Asta jucăm. Da. Mulțumesc, Cosmin. Da? Ce pot spune atât despre un cozonac, cât și despre un bebeluș? Că e drăgălaș. Că e drăgă... Cozonacul. Da. Bun. Cristi, ce pot spune atât despre un cozonac, cât și despre un bebeluș? E mare, e crescut. E crescut. Ia uite ce e frumos. Mare. Ce frumos a crescut bebelușul ăsta. Ia uite. Peste noapte. Bun. Vio, ce pot spune atât despre un cozonac, cât și despre un bebeluș? E dulce. E dulce. Bravo. Edi, ce pot spune atât despre un cozonac, cât și despre un bebeluș? E mititel. E mititel. Mai pricăjit. Sărac. N-a crescut. Avem? Nu. No. E primul X, nu-i stres. Ciprian, ce pot spune atât despre un cozonac, cât și despre un bebeluș? E negricios, mai ars. Rumen! Rumen, dar l-ați văzut, i-a fost un pic rușine așa. E mai arț așa. Foarte nu bun. Nu mi-a venit rumen. Foarte... Foarte bun. N-ai cum așa. S-a uitat așa, cum e că e mai arț așa, mai negricios. Hai, du-te, lasă-mă, că nu e, da, zic și eu. Aveți dreptul să vă sfătuiți. Nana, ce pot spune atât despre un cozonac, cât și despre un bebeluș? Că e al meu. Așa. Mai ales dacă e negricios. 237 de puncte în joc. A cui atunci vă ascult? Amândoi sunt parfumați. Am înțeles. Miroase foarte bine. Am înțeles. Delicați. Am înțeles. Miros atât de bine. Miros atât de bine, am înțeles. 4, 6 și 7. 237 de puncte în joc. Cosmina, un cozonac și un bebeluș vor decide dacă merge mai departe sau nu. Ce pot spune atât despre un cozonac, cât și despre un bebeluș? Că miros foarte bine. Miros foarte bine. Da. Depinde de momentul zilei. Da, îl punem pe acela potrivit. Asta vă zic eu sigur.
Câștigă runda și câștigă jocul familia Mărioare. Spuneți voi. N-aveam grăsuți? A, n-am avut grăsuți. Dolofan. Avem pufos. Să fii dolofan? Da. Da, domnule. Dolofan. Dolofan? Are forme. Păi dacă drept, n-are cum să fie săracu. E chic, dacă e drept. Ce? Merg amândoi cu lapte. Băi, băiatule, ce-i cu tine? Pe amândoi, că asta era ideea. Ce pot spune atât despre un cozonac și... A s-o plecată? Crezi greu. Am încercat Ciprian, i-a rumenit prea tare, dar n-a mers. N-a fost să fie. Ia, păi asta era, că era negrit, asta era și ideea, dar vă că insiști. Nu i-a fost destul de rușine inițial? Te să-l apăgăm acum, de tot în groapă. Așa ai zis, să te ai lângă băiatul ăla de culoare și ai zis că face cozonacul negru. Ce să vă zic? Aș mânca un cozonac acum, că a tot vorbit. Mergem în rundă, Fulger. Oameni buni, pregătiți, vă rog, doi voluntari. Iar vouă vă mulțumesc că ați... Aute, Cosmine, fiat. Mulțumim. Am venit și am fost așa de aproape și n-am putut să spunem că e dolofan. Se întâmplă. Nu m-am e gândit. Normal. Da, e normal. Dar trebuie să nu fiți supărat. Mă nu bucur sunt. Că ați venit. Vă mulțumesc. Și eu mă bucur. Mai bine. Salutare bine. Domnule. Pauză scurtă, revenire pe jur. Am revenit cu... Ia mâna de pe fisticul meu. Ia. Runda Fulger. Cu cine jucăm? Ciprian și Bio. 1, 2, hai. Două manșe. Cu cine încep? Cu Ciprian. Da? Te vedem mai încolo. Să rămână. Douăzeci de secunde pentru a răspunde la 5 întrebări. Nu știu un răspuns? Pas, trecem mai departe, ne întoarcem la final. Cronometru, tropoi din momentul în care termin de rostit, prima întrebare. Jucăm? Da. Baftă. Mulțumesc. E supărat? Nu. Nu. Și concentrat? Nu. Am întrebat 100 de români. Ai o fustă verde. Drăguț. Ce culoare are bluza cu care o asortezi? Galben. Ce tip de ceai merge amestecat cu lapte? Tei. La ce cursuri te duci chiar dacă ești adult? Școlarizare. În ce țară romantismul e în floare? Franța. Numește o planetă mare? Pământ. Ce tip de ceai merge amestecat cu lapte, ce ai zis? Tei. Tei, ok. Da. Am dat-o. Ce cu tei, nu știu, dar nu, eu probabil, nu știu, aș fi zis ori grecă, dar e, nu, zic așa ca nebunul, mă arunc și eu. Că nu-mi place cu lapte ceaiul, nu, am încercat, dar nu e. Mi se pare că cineva greșește acolo amestecul. Ați încercat? Cine a zis da? A, normal, capătul 14. Ce poți să-i... Hai să vedem. Ciprian, ai o fustă verde. Ce culoare are bluza cu care o asortezi? Mi-ai spus? Galben. Galben. Teoretic e bine. Practic. Merge, da. Merge. Ce tip de ceai merge amestecat cu lapte? Și tu ai spus? Tei. Tei de liniștire.
te doare stomacul. Dar nu știu ce să face, că nu am pățit până acum. Uite. La ce cursuri te duci chiar dacă ești adult? Colarizări. Colarizare, am spus. Da, așa ai zis. Să vedem dacă se poate asimila cu ceva. În ce țară romantismul e în floare? Și tu ai spus? Franța. În Franța, domne. E acolo un romantism, dar n-ai văzut așa ceva. Nu, rien de rien. Mă scuzați. Perfect. Parfect, cum ar zice ei. Numește o planetă foarte mare. Pământ. Pământ. Dar astea sunt cumva tricky. În comparație cu ce? Așa, în general? Soarele, da. Ăla 72 de puncte. Hai că nu sunt rău. Mulțumesc, Cipian. Și vine acum Vio. Bine revenit. Bine m-am regăsit. 25 de secunde pentru a răspunde la 5 întrebări. Dacă nu știu un răspuns pas, trecem mai departe. Ne întoarcem la final. Dacă îmi dai un răspuns, aude sunetul ăsta. Înseamnă că mi-a dat deja Ciprian acel răspuns și ar fi bine să-mi dai repede un altul. Da. Jucăm? Jucăm. Baftă. Mulțumesc. Ai o fustă verde. Ce culoare are bluza cu care o asortezi? Galben. Altceva. Tot verde. Ce tip de ceai merge amestecat cu lapte? Ceai verde. La ce cursuri te duci chiar dacă ești adult? De calculatoare. În ce țară romantismul e în floare? Paris. Altceva. Franța. Italia. Numește o planetă foarte mare. Jupiter. Ok. Verde e bine. Reușim? Da. Nu vă simt hotărâți. N-ați paria. Hai să vedem. Tot 7. Da, tot 7. Da, e ok, constant. N-am făcut nici eu prea multe. Data trecută, cred că 7-8 au fost, nu? Da. Ai o fustă verde. Ce culoare are bluza cu care o asortezi? Mi-ai spus? Tot verde. Ia să vedem noi. Ton sur ton, ça va? Ça va bien, mais c'est pas parfait, parce que avem alb favorit, apoi verde. Galben, dar negru, verde, roșu, da. Bej, crem și roz. Roz. Ce tip de verde cu roz? Merge verde cu roz? Nu, nici într-un caz. Ce tip de ceai merge amestecat cu lapte? Mi-ai spus? Ceai verde. Verde. Tot pe verde. Da. Favorit de fructe. Da. Apoi negru de mentă, de tei, verde de mușețel, de sunătoare. La ce cursuri te duci chiar dacă ești adult? Mi-ai spus? Calculatoare. Bine că nu e tot verde, că nu era... Energie verde. E? Avem favorit de not. Apoi... Informatic. De dans, de gătit, de perfecționare, pictură, limbi străine, parenting, recalificare. În ce țară romantismul e în floare? Mi-ai spus... Tot Franța se ia, nu? Că am spus Paris. Da. Apoi Italia, da. Ia să vedem. Italia câte puncte ne aduce? 4. Favorită Franța, apoi avem Italia, Spania, Grecia, Olanda, India, Portugalia. Asta cu Olanda m-a năucit un pic. Numește o planetă foarte mare. Mi-ai spus? Jupiter.
Favorit, Saturn, apoi Jupiter, Marte, Terra, Venus, Neptun, Uranus. O să cinești 4 de puncte, mergem mai departe, Vio. Felicitări, haideți cu toții, familia Mărioare. Bravo pentru astăzi. Hai, cu încredere, și voi. Ia. Cu dinți, cu dinți. Așa, așa. Să fiți bine, oameni, să fiți sănătoși. Pe unde sunteți, să fiți înconjurați de oameni frumoși și care țin la voi. Și invers. Toate bune. Sănătate.